Sărbătorim primăvara armânilor. De 4 ani se întâmplă lucrul ăsta. A românii de pretutindeni vin pentru spectacolul care are loc în seara asta aici. Într-un dicționar ilustrat imaginar, lângă definiția cuvântului distracție, ar trebui fără îndoială adăugată o fotografie cu o horă machedonească. Doar o știm cu toții, nimeni nu petrece mai bine ca ei. Să cânti un asemenea gen de muzică pare o rețetă sigură spre succes. Ritmul drăcesc te ține în priză, mișcările sunt fascinante și, a da, să nu uităm, fanii, mai mereu cu dare de mână, sunt excelenți plătitori. Îi băgai moșata așa, să-i doctru mosconeau, poate vântună floiară, ca iuzeaștea primăvară. Dacă mai adăugăm și că tradiția presupune ca artistul să nu presteze pe scenă fără câteva hârtii prețioase la picioare, nu e deloc greu de înțeles de ce tot mai mulți vor să cânte machedonește. A fost prima noastră apariție pe scena armânilor. Noi suntem niște mici învățăcele, dacă pot să spun așa, pentru că suntem într-o continuă cercetare și încercăm să învățăm absolut toate elementele care trebuie să compună un tot și noi suntem perfecționiste și ne dorim să facem totul în așa fel încât nimeni să nu poată spune nimic de rău. Se descurcă foarte bine, a învățat foarte repede, atât și pronunția, traducerea pieselor, cât și din dansuri, s-au descurcat destul de bine. Tu le-ai învățat să danseze, să vorbească cu profesor? Da, oarecum da. Sigur, nu toți pleacă de la zero. Elena Gheorghe vine dintr-o familie de macedoni și e mândră de asta. Cântă împreună cu cel mai iubit dintre români, sufletul oricărei petreceri, Gicu Coadă. Întotdeauna armânii m-au primit extraordinar, atât pe scenă cât și la petrecerile mai mici. Mama mea este cântăreață de muzică populară, provine din zona Ardealului, iar tatăl meu este armân, așa că s-au îmbinat două culturi total diferite, dar pe mine m-au ajutat foarte mult. Am învățat să mă vorbesc macedonește cântând, pentru că soțul meu, fiind macedonean, asculta foarte mult muzica și de prima dată mi-a plăcut foarte mult cântecul macedonesc. Este extraordinar. Aici trebuie să știi să cânti. Dacă ai intrat în scenă, trebuie să cânti pentru că ei știu toate cântecele. Și să dansezi ca și să dansezi, sigur că da. Da, sigur că da. Am învățat toate rânduielile lor. Toate arăzile, cum să zic, de la ei și au niște tradiții extraordinar de frumoase. M-am îndrăgostit de macedoneni, de tradiția lor, de tot ce fac ei. Sunt oameni nemaipomeniți. Aveți un costum foarte, foarte frumos. Da? Da. Ăsta este costum autentic grămustean. E făcut de mână. Asta are aproape 100 de ani, are 15 metri lățime și de la tata, de la... Foarte vechi. O altă aromâncă sadea care s-a scăldat mai întâi în ape mai comerciale este Diana Bișinicu. Muzica românească a devenit un trend.
De ce oare? De ce? Pentru că oamenii cred că s-au săturat. Există două pături. Pătura care ascultă house și pătura care ascultă manele. Într-adevăr, mai există și o pătură de mijloc, dar cam mică, ca și proporție. Și atunci oamenii au preferat acest stil muzical, adică muzica armonească, pentru că este o muzică care te înveselește pe moment, o muzică de voie bună, o muzică de petrecere și vreau să spun că eu cel puțin ascult în mașină și nu numai eu, și români foarte mulți ascultă în mașină muzica asta și nu numai, și în casă. Am văzut că au venit și din alte părți, din alte genuri de muzică să cânte muzică. Pe mine nu mă deranjează, este dorința lor și încearcă, dar este foarte... va fi puțin greu pentru că ei o să cunoască 2-3 cântece și cu asta se oprește totul și e greu să intri în sufletul unei comunități, da, așa, numai puțin. Ori ai intrat puternic și zgudui puțin și atunci